Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii noiembrie. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente zodiilor în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale. De asemenea, nu uitați că acest horoscop este unul general, așadar tratați-l ca atare. Dacă doriți analize individuale, analize astrologice individuale, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți parcurge acest drum al autocunoașterii cât mai facil cu putință. Vă invit să vă abonați și pe paginile de rețelelor de socializare de Facebook, Instagram și TikTok, unde mă găsiți tot cu terapie prin astrologie. Și de asemenea, dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu de YouTube și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Așadar, haideți să vedem ce ne rezervă astrele în luna noiembrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Fecioară, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii noiembrie. Vă reamintesc că acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Vom discuta în cele ce urmează despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi, începutul de lună își are atenția în zona transformărilor profunde, a subiectelor tabu din viața voastră, al felului în care vă partajați zona financiară cu cineva apropiat vouă. Este o perioadă în care pot ieși la suprafață anumite lucruri care au fost ascunse, fie de voi, fie de cei de lângă voi. Este o perioadă în care se face curățenie, atât din punct de vedere emoțional, cât și din punct de vedere social, cât și din punct de vedere psihic, da? Se fac niște curățări cumva la nivel macro, pentru ca noi să căpătăm claritatea de care avem nevoie pentru următorul interval de timp. Așadar, dragilor, voi aveți nevoie să fiți atenți la începutul lunii la felul în care puteți evolua din punct de vedere mental, din punct de vedere psihic, din punct de vedere al principiilor voastre de viață și al modului în care vă raportați la ideea de stabilitate, atât materială cât și emoțională, la felul în care vă exercitați principiile de viață, la cât sunt de bune aceste principii, la cât sunt de solide, la cât de solid este sistemul vostru de valori, credințe și principii, la cât sunteți de corecți, la cât sunteți de sinceri, de onești, de organizați. Deci pot apărea destul de multe chestiuni de acest fel în prima parte a lunii pentru voi, care să vă pună în contact cu conștientizări profunde care au legătură cu ideea de transformare profundă în viața voastră. Este posibil ca după această perioadă efectiv să vă simțiți mult mai maturi, mult mai stăpâni pe sine, mult mai încrezători în forțele proprii, mult mai în contact cu sufletele voastre, cu autenticitatea voastră. Așadar, un început de lună care împreună cu faza de lună nouă de pe 1 noiembrie vă dă posibilitatea unui început transformator. Da? Vă veți orienta către chestiuni de suflet mai mult decât către chestiunile acestea materiale sau de etichetă, de ce zice lumea, cum zice lumea. Vă veți orienta după ceea ce simțiți și după ceea ce aveți nevoie real ca voi să fiți bine, dragii mei. Mijlocul lunii este în aceeași energie ca și începutul de lună, atâta că pe data de 15 noiembrie Saturn, care se află în semnul opus vouă în zodia Pești, își va relua mersul direct după o perioadă de retrogradare, iar acest lucru vă va face să fiți mai stăpâni pe structura voastră interioară, veți ști mai bine ce vă doriți de aici încolo, veți ști mai bine ce vreți, veți ști mai bine cum sunteți, veți avea parte de niște conștientizări foarte puternice care să vă ajute să vă maturizați, care să vă ajute să vă înțelegeți mai bine pe voi și să vă înțelegeți mai bine nevoile voastre intime, acele nevoi ascunse, acele nevoi pe care poate le-ați reprimat sau pe care poate le-ați ascuns, de rușine,
de teama de a nu fi judecați, da? Posibil ca cineva foarte apropiat vouă să vă înțeleagă și să cumva acea persoană de fapt să vă fi ajutat în acest sens, să vă fi deschis noi orizonturi legate de acest segment al vieții voastre și de această dată să fiți voi ceva mai deschiși și mai asumați, astfel încât să reluați acea conexiune, să spuneți lucrurilor pe nume și să mergeți cu mai mult curaj către persoana sufletului vostru, dragii mei. Finalul de lună este unul ceva mai intens, asta pentru că în intervalul 23-25 noiembrie luna vă va tranzita semnul zodiacal, iar acest lucru vă va face să fiți ceva mai emotivi, mai sensibili, poate chiar mai irascibili și mai mult decât atât, atenție, pentru că vă pot cuprinde adevărate sentimente de gelozie, de posesivitate, de suspiciune exagerată, da? Veți dori cumva să aveți așa un control total asupra persoanei iubite, tot dintr-un sentiment de pasiune pe care îl puteți resimți foarte, foarte intens în raport cu aceasta, iar acest lucru să vă ajute să vă transformați sistemul de valori, credințe și principii. Deci, prin intermediul acestor emoții puternice pe care le veți resimți pe finalul lunii, se poate schimba pentru voi această idee de raportare la ce este corect în viață. Deci aveți nevoie să simțiți toate aceste lucruri care în aparență pot fi negative sau pot părea negative, le puteți resimți destul de intens, însă ele încearcă să vă arate calea cea dreaptă, încearcă să vă arate ce aveți de îmbunătățit, de corectat, de îndreptat la propria persoană, astfel încât să primiți ceea ce vă doriți în viața voastră, ca acea persoană la care visați sau acea persoană pe care vă doriți foarte mult în viața voastră să poată sta cu voi, să poată fi în viața voastră, pentru că nu este suficient să vă doriți, că este foarte posibil ca voi să nu fiți pregătiți pentru acea persoană și dacă o aveți lângă voi, să dați cu băta în baltă, să nu știți ce să faceți cu ea, da? Și în cele din urmă ea să se îndepărteze de voi. Așadar, finalul de lună aduce niște trăiri foarte intense, niște trăiri care să vă pună în contact cu latura voastră ascunsă, cu tot ce are legătură cu subiectele tabu, cu ideea de a pierde pe cineva important din viața voastră, iar acest lucru să vă sperie și să treceți la acțiune, să efectiv să maturizați ceea ce se află în interiorul vostru, să nu mai ezitați atât, să nu vă mai lamentați, să nu vă mai victimizați, trebuie să ieșiți din atitudinea de victimă ca să întreprindeți ceva ca lumea în viața voastră. Deci pentru acest lucru aveți nevoie de curaj. Într-adevăr, finalul de lună este foarte complicat pentru că partea de comunicare nu se aliniază cu emoția și atunci puteți comunica destul de impulsiv, destul de, așa cum v-am spus, se pot accentua sentimente de gelozie, de posesivitate, de interpretări greșite, de scenarii. Totodată aceste lucruri să creeze iluzii, fel de fel, da? Și să altereze posibilitatea, oportunitatea de a crea niște relații armonioase. Deci finalul de lună pentru voi este foarte intens din punct de vedere intim, relațional, inclusiv în relația cu copiii. Pentru unii dintre voi lucrurile pot fi foarte tensionate pe finalul lunii, pot exista acolo anumite dispute, anumite reproșuri, da? Anumite chestiuni blocate, tocmai pentru că voi aveți nevoie să învățați să acționați corect. Să acționați cu curaj, cu demnitate, dintr-o zonă curată, să nu mai, pentru că cei din jurul vostru vă percep ca fiind niște oameni ascunși, iar acest lucru vă pune într-o lumină nefavorabilă. Și atunci, acum, prin toate aceste tensiuni, tot acest context tensionat, sunteți forțați și obligați de către energiile astrale să scoateți la lumină tot ce aveți de scos, să vă asumați și să aveți un plan de acțiune care să conțină integritate, demnitate, respect, intenții bune, onestitate și așa mai departe. Deci fiți cu băgare de seamă, finalul de lună pentru voi este foarte intens. Dacă la începutul și la mijlocul lunii lucrurile sunt așa mai cumva relaxate, dar totodată prevăd, da? Vă pregătesc pentru finalul de lună. Finalul de lună este extrem de intens pentru voi, revelator, cu foarte multe testări, cu foarte multe lucruri care sunt întinse la maximum pentru ca voi să înțelegeți ce aveți de făcut cu voi și ce aveți de îmbunătățit la voi, ca să nu mai fiți tratați într-un anumit fel, ca să nu mai repetați anumite greșeli sau anumite situații care vă pun într-o lumină nefavorabilă, dragilor, da? Mare, mare atenție!
Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile oracol și pentru că în luna noiembrie avem o mare sărbătoare și anume cea a Sfinților Arhanghel Mihail și Gavril, am ales cărțile aferente acestora. Am să încep cu Arhanghelul Mihail să vedem ce mesaj. Wow, deja a ieșit mesajul pentru voi și acesta este: să vă petreceți cât mai mult timp în afara casei, să vă petreceți cât mai mult timp în natură. Conectați-vă la ideea de verde, de pădure, de copaci. Copacii reprezintă înțelepciune, reprezintă împământare, legătura cu planul concret, real din această viață, reprezintă ideea de stabilitate. Așadar, mare atenție la aceste semnale și cum vă simțiți apăsați și frustrați, ieșiți în natură, faceți o plimbare în izolare, astfel încât să puteți merge în introspecție și să înțelegeți mai bine ce aveți de modificat în interiorul vostru, pentru că așa veți primi cele mai bune răspunsuri, dragilor. Haideți să vedem Arhanghelul Gabriel ce mesaj sau ce mesaje are pentru voi în luna noiembrie. Ok. Și a vrut să iasă un mesaj. Și acest mesaj vorbește despre a merita. Tu, ca și ceilalți copii ai lui Dumnezeu, meriți fericire, sănătate și iubire. Dar pentru asta trebuie să ai credință. Credință pe care tu probabil ți-ai pierdut-o pe parcurs, ai avut senzația că tu ești Dumnezeul vieții tale, tu ești stăpânul peste tot și toate și viața încearcă să îți aducă lecțiile necesare ca să redevii smerit, să-ți regăsești credința, să-ți regăsești puterea interioară, să-ți regăsești sufletul și în cele din urmă să te regăsești pe tine. Așadar, meriți aceste lucruri, dar ca să le primești ai nevoie să treci niște teste. Dragilor, acestea sunt și mesajele cărților oracol, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video. Vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna noiembrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare! Pa, pa!